Bună seara, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, bun găsit din nou împreună aici pe televiziunea Arad, TVT 89 și Baricada TV. În această seară facem o ediție specială și spun specială pentru că alături de mine am plăcerea să-l am pe președintele Forței Civice, domnul Mihai Răzvan Ungureanu. Bună seara! Bună seara! Parte a Alianței România Dreaptă. Domnule Mihai Răzvan Ungureanu, să trecem direct la concret, ca să spun așa. Am mai avut câteva întâlniri în această emisiune. Ați primit o invitație din partea colegilor de aici, de la Arad, ați acceptat-o. Sunteți candidatul pentru Senat pe municipiul Arad, din partea Alianței România Dreaptă. Sunt foarte curios să aflu cine este de fapt, și cred că mai curios sunt telespectatorii alături de mine, cine este de fapt Mihai Răzvan Ungureanu. Îmi puneți așa întrebarea, ar trebui să mă gândesc că în spatele a ceea ce sunt, se mai ascunde ceva, un mecanism secret care nu se lasă așa de limpede văzut. Mulțumindu-vă încă o dată pentru invitație, vă spun vestea cea mai proastă, ceea ce vedeți, asta și este. N-am ascunzișuri de vreun fel. Mihai Răzvan Ungureanu însă e un om care, fără să abandoneze studiile și cercetările proprii, consimte din revoltă și din supărare, ajungându-i până peste cap faptul că România e condusă prost, să intre în politica militantă. Și sper ca toți cei ce simt același lucru, cărora le pasă de ceea ce se întâmplă în țara noastră, să procedeze la fel la un moment dat, să iasă din confortul de penumbră și televizor al casei și să intre în mod deschis, onest și ofensiv în politică, să iasă în piața politicii pentru a-și valorifica aspirațiile și așteptările. Și trebuie să ne fie clar tuturora, nu cred că spun un lucru neobișnuit, că neimplicându-ne și preferând să ne vedem de ale noastre, în modul cel mai egoist cu putință, lăsăm pe alții să-și vadă de ale lor, pe seama noastră. Acesta este Mihai Răzvan Ungureanu. Ați avut un om revoltat. Sunteți un om revoltat și modest. În primul rând, ați avut șansa să studiați în străinătate, nu foarte mulți tineri din România o au și este un lucru admirabil. Cât de important este pentru un om să-și desăvârșească studiile la o universitate de prestigiu, și asta o spun cu oarecare mâhnire, pentru că România nu are o universitate care să stea în topul marilor universități europene, să spun, dacă îmi permiteți acest lucru. Universitatea, bun, mergând în străinătate, evident, biografia profesională a suferit o corecție pozitivă. Și spun aceasta nu din dorința de a acoperi lucrurile cât de multe s-au întâmplat, ci pentru a spune că, de fapt, sunt altceva sau am devenit altceva din punctul de vedere al calității aplicate a cercetărilor mele istorice, după ce am început să merg frecvent în străinătate. În anul 2 fiind, chiar în 1990, am încheiat primul contract de cercetare cu o universitate din străinătate, în Germania, la Freiburg im Breisgau, Universitatea Albert Ludwig, și apoi am continuat să predau sau să am burse, să susțin dizertații sau să am conferințe în varie universități din Austria, din Ungaria, Austria, Germania, Statele Unite, Marea Britanie și aș putea continua. Am stat mult timp la Oxford, am predat la Londra, la School of Slavonic Studies, am predat la Freiburg, am cercetat la Freiburg, am predat la Viena, am cercetat la Viena, deci nu acest lucru mi este străin, dar știți cum se spune, șansele și le face fiecare până la urmă și le valorifică potrivit propriilor exigențe și așteptări. E nevoie și de un gram de noroc, să spun. Fără discuție. Dar e nevoie de îndrăzneală, în primul rând, și de valorificarea unei ocazii. Ocazia de a te confrunta cu un alt mediu cultural, un alt mediu academic, ale cărui pretenții sunt mult ridicate față de ceea ce reprezintă la noi mediul academic. Pentru că nu ați spus un neadevăr plângându-vă de faptul că universitățile românești nu se află în top 500, de exemplu. Din păcate. Da. Dar ieșirea în străinătate și apoi practica academică în afara României
a însemnat enorm. Practic, în modul cel mai simplu, mi-a canalizat eforturile, m-a profesionalizat, mi-a dat acces la o bibliografie pe care nu aveam în România și m-a pus în legătură cu o rețea de profesioniști din domeniul pe care eu îl studiez. Eu încerc ca oamenii care vă privesc să vă cunoască mai bine, să îl cunoască pe Mihai Răzvan Ungureanu așa cum este el. Cel din spatele camerei de la vederi. E ca și cum v-ați afla în fața unei mulțimi și fiecare om care se află în acea mulțime vă adresează o întrebare și dumneavoastră îi răspundeți cu sinceritate. Care au fost oamenii care, până la urmă, au marcat în mod pozitiv cariera lui Mihai Răzvan Ungureanu? Cea academică sau... Și una și alta. O spun des. Până la 44 de ani, viața mea a fost un șir de întâmplări fericite și de întâlniri norocoase. Oamenii cu care am avut plăcerea sau onoarea să mă intersectez au determinat schimbări de ritm sau de curs ale vieții. Profesional sunt oricum dator unui număr de istorici din Iași, seniori recunoscuți în domeniul lor, profesorul Zub, care este unul dintre marii noștri istoriografi, membru al Academiei, în biblioteca sa am intrat când aveam 16 ani și n-am ieșit decât în momentul în care am fugit la București, din Iași. Am crescut cu bibliografia sa și cu cărțile sale. Profesorul Ioan Caproșu, care a rămas unul dintre ultimii noștri mari editori de izvoare medii și de istorie medie și modernă, cu care am și scris cărți, de altfel, și care m-a învățat paleografie slavonă, paleografie româno-slavonă, paleografie chirilică, cu care am făcut slavon ani în șir, mare medievist și mare iubitor al Iașilor, profesorul Ștefan Gorovei, cel care m-a inițiat în tainele științelor, așa numitelor științe auxiliare ale istoriei, genealogia, heraldica, și care m-a inclus în proiectele sale de cercetare ample, aducându-mă alături de alți specialiști genealogiști sau heraldiști, de asemenea un mare susținător al proiectelor mele științifice. Iar mai târziu, odată ce am plecat spre București, evident Andrei Pleșu, care a plutit deasupra biografiei mele pentru o bună bucată de vreme ca un spirit rector, ispitindu-mă cu o sumă întreagă de provocări care în cele din urmă mi-au colorat maturitatea. A fost și cel care m-a adus secretar de stat la Ministerul Afacerilor Externe când domnia sa era ministru în exercițiu în 1998. Deci nu doar academic, ci și, dacă vreți, administrativ sau politic. Așa, da. Exact. Dar doar câteva exemple am dat. Atât. Spuneți-mi, sunteți conștient de așteptările pe care le are poporul de dreapta de la dumneavoastră, de la Mihai Răzvan Ungureanu? Și dacă aș fi orb sau surd, aceste așteptări ar veni peste mine, înnecându-mă până la urmă. Simt însă responsabilitatea din ce în ce mai mare pe care o am pe seama exigențelor și a proiectelor pe care oamenii încearcă să mi le împărtășească. Și nu este simplu să te întâlnești cu mulți, mulți cetățeni pe care evident nu i-ai văzut niciodată înainte și cu care nu știi niciodată când te vei mai putea întâlni. Și care să te privească în ochi și să spună: tu ești singura speranță. Eu sunt un om, până la urmă, un om foarte corect cu mine însumi. Nu mă uit în oglindă în speranța că mă umflu, precum broasca din fabula lui La Fontaine. Dar când unul, doi, zece, o sută, o mie de oameni îți spun același lucru, începi să simți o enormă greutate pe umeri. Trebuie să le dăm șansa ca acești oameni să capete răspunsurile pe care le așteaptă, pentru că de ele depinde chiar viața lor. Ei bine,
Sper să pot să mă ridic la înălțimea acestor așteptări. Nu-mi este ușor. Nu este nimănui ușor. Dar am cel puțin două motive care mă îndeamnă să privesc senin înainte. Nu sunt singur și doresc să fiu de folos. În urmă cu mulți ani l-am avut invitat într-o emisiune pe regretatul Ion Rațiu. Și stând de vorbă acum cu dumneavoastră, îmi amintesc de competiția de la începutul anilor 90 dintre Ion Rațiu și Ion Iliescu. Fac o paralelă, sper să fie una fericită și nu nefericită. Cele două părți, Ion Iliescu și Ion Rațiu, între timp s-au, să spunem, transferat în pielea lui Adrian Năstase și Traian Băsescu. În opinia mea, această generație se va schimba peste destul de scurt timp și probabil că unul dintre personaje veți fi dumneavoastră, Mihai Răzvan Ungureanu, celălalt Victor Ponta. Este o povară să duceți rucsacul adus în țară cu multe speranțe de Ion Rațiu. Este, într-adevăr, o povară, dar în același timp este poate și cel mai dulce sacrificiu, cum spune poetul. Nu o văd ca fiind o renunțare, ci ca o mare provocare. Și cred că se poate. Care sunt valorile care vă mână pe dumneavoastră în luptă și în viața de zi cu zi? Nu este o filozofie foarte complicată și o înțelege oricine. Sunt un om care a lucrat foarte mult în echipă, indiferent ce am făcut. Și în cercetare lucrez în echipă. Am construit instituții, am înființat reviste, nu le poți face de unul singur. Întotdeauna ai nevoie de oameni care să te susțină și să fie în jurul tău, complement. Și în cercetare este la fel. Am făcut sport mult și sporturile pe care le-am făcut sunt sporturi de echipă. În administrație nu poți conduce bine, nu poți administra bine o instituție dacă nu ai o echipă. Și în politică este la fel. Cred că aici se află secretul unei bune relații între proiect și autorul proiectului. Ca proiectul să poată fi dus la bun sfârșit. Echipa. Oamenii care să fie în rimă, în perfectă armonie cu tine, să te înțeleagă și să funcționeze pe seama acelorași așteptări. Apropo de echipă, în guvernul dumneavoastră ați avut o colegă, Claudia Boghicevici. Cum v-ați înțeles cu dânsa și cum au rămas relațiile după... Relațiile au rămas foarte calde și eu sunt onorat de faptul că doamna ministru Boghicevici va lucra în această campanie împreună cu mine, dumneaei sprijinindu-mă pentru candidatura la Senat, iar eu încercând să o sprijin cu tot ce pot pentru ca noul mandat de deputat să fie realitate pentru doamna ministru Boghicevici. Am o mare admirație pentru doamna Boghicevici din câteva motive clare. Odată, pentru că a izbutit să fie un ministru foarte performant în timp scurt, împotriva oricărei, să spunem, oricărui zâmbet neîncrezător. În al doilea rând, pentru că a fost un ministru foarte aplicat, în românește foarte încăpățânat. A știut să meargă pe propriile proiecte cu o asemenea determinare, aproape prusacă. Și dacă a avut ceva vreodată în minte, era Arad și proiecte. Arad, proiecte, Arad, proiecte. Până la urmă a devenit un refren al prezenței sale în Ministerul de Resort la Muncă și Protecție Socială. În al treilea rând, pentru că este o persoană foarte compasivă. Are genul de empatie emoțională care o face perfectă pentru postul de ministru pe care l-a ocupat. Poți să fii ministru într-un asemenea post și, de fapt, să transpiri ca un colhoznic. Poți să fii ministru în asemenea post și să arăți ca un elefant într-un magazin de porțelanuri. Doamna ministru Boghicevici a fost întruchiparea unui om tânăr, energic, bun profesionist, care a știut exact ce să ceară de la proprii angajați. Și mai mult decât atât, pe lângă faptul că a avut proiecte, a știut să fie o autoritate respectată în propriul minister. Omul potrivit la locul potrivit, cum ar spune românul. Mult deasupra performanțelor predecesorilor. Știți că Aradu este, cred că, o premieră la aceste alegeri generale. Candidează 3 președinți de partide. Mihai Răzvan Ungureanu, Forța Civică, Mihail Neamțu, Noua Republică și Simona Aman, PPDD.
E un oraș important. Cred că nici în București nu candidează 3 președinți de partide. Bun. Ceea ce e, de fapt, meritul Aradului, în primul și în primul rând. Acum, ce se va alege după, este, din punctul meu de vedere, o victorie a Alianței România Dreaptă. Și contează mult mai mult acest lucru decât orice cealaltă demnitate următoare președinției de partid. Mă gândeam să vă întreb, pentru că este, nu numai în opinia mea, și în opinia celor care sunt foarte aplecați asupra politicii, este o problemă extrem de spinoasă. Ce v-ați gândit dumneavoastră că ar trebui făcut cu traseismul politic? Traseismul politic este o chestiune foarte clară în mintea mea. Pentru cei care schimbă tabăra, parlamentar fiind, înșelând așteptările electoratului, lor trebuie să li se aplice, de fapt, o lege care să le anuleze dreptul de reprezentare până la urmă. Nu doar o sancțiune morală, cum încercăm să facem astăzi. Dacă există o asemenea lege la nivelul autorităților locale, primari, consilieri locali, de ce n-ar putea fi extinsă la nivelul reprezentării parlamentare? Este întrebarea mea. Sigur, voință politică. Nu-i doar atât. Există și o observație de constituționalitate. Dar credem că, într-un mod inteligent, în condițiile în care există un consens politic, această chestiune poate fi rezolvată. În ceea ce îi privește pe cei însă care și-au respectat principiile și de dragul propriilor principii au preferat să se despartă de ceea ce a însemnat funcțiune politică sau apartenență politică timp de ani de zile, pentru a fi corecți cu sine, acelora nu le putem spune că sunt traseiști. Tot așa cum nu cred că un om care face o deosebire doctrinară doar între un partid din dreapta și alt partid din dreapta este un traseist. Am înțeles. Aici în Arad s-a construit, sau cel puțin Gheorghe Falcă a construit un electorat, o generație de dreapta. Spunea aici într-o emisiune Gheorghe Falcă că și-ar dori ca această generație de dreapta să meargă mai departe, să iasă din limita, din bazinul județului Arad și să ajungă să fie în întreaga țară o generație autentică de dreapta. Credeți că este posibil acest lucru? Nu cred că este doar posibil, cred că este necesar. Păi, acum, de fapt, politica românească se pregătește să fie locuită de oamenii care în anii 89-90 aveau 20 ceva de ani. Și care între timp au fost expuși la nenumărate provocări culturale, au început, au ieșit în străinătate, știu deja o limbă străină, sunt mobilați altfel din punct de vedere cultural și au detașarea pe care vechii politicieni, unii dintre ei cu reflexe comuniste puternic înrădăcinate, nu o spun în sensul rău al cuvântului, o spun ca o constatare. Nu au această îndârjire, această toxină de partid bolșevic. Nu au cum să o aibă. Mai este ceva, politicienii de generație nouă și cei care ne vor succeda sunt politicieni care cresc oricum într-un spirit european și care plutesc între culturi, fac întotdeauna comparația. E greu să faci comparații când ai trăit 60 de ani în România înainte de 1989. Așa este. Ori expunerea culturală pe care oamenii de 30-40 de ani o au, le permite să facă întotdeauna această comparație și să spună vreau să fie altfel, vreau să fie altfel și la mine acasă. Contează mult, pentru că în politică, rezultatul proiectului politic este într-o măsură apreciabilă influențat de relația cu oamenii. Deci ține și de caracter, ține și de temperament, ține și de felul în care îți prezinți argumentele. Și ține de modul în care le construiești comparativ. Almitere, nu ești onest. Pentru că dacă v-aș vinde iluzii spunându-vă va fi foarte bine, va fi foarte bine, va fi foarte bine și n-am să vă spun niciodată, vedeți cum se întâmplă acolo, acela este un model pe care îl putem prelua și să ajungem la aceleași rezultate, nu v-aș da calea, de fapt. V-aș da pur și simplu drogul. Politica se face în primul rând arătând drumul și drumul îl arăți preluând din experiența altora, îmbunătățind experiența altora, pentru asta există comparația. Generațiile noi o au. Au acest obicei. Mai este ceva. Generațiile noi nu cresc crispate. Nu au amintirea cenzurilor de dinainte de 1989. Lipsa de crispare le face creative. Și mai este o chestiune de care chiar ar trebui să fim conștienți. Generațiile noi
de tineri care vin în politică și îi vezi crescând în organizațiile de interne din partide. Nu au apetențe pentru extremă, domnule Ghilea. Nu îi vezi defilând pe stradă skinheads sau mai știu cum. Ceea ce mi se pare remarcabil. Înseamnă că avem deja consolidată o cultură politică aptă să înțeleagă diferențele. De comunitate, de limbă, de extracție socială, în fine. E mare lucru. Mai este ceva. Generațiile tinere sunt generații care au o doză ponderată de patriotism local și pragmatism european. Aici însă, de fapt, este rolul nostru. Până când ajung ei în politică, să le oferim motivele ca în gândirea lor să nu prevaleze pragmatismul european, scoțându-i din țară și transformându-i în forță de muncă în alte țări. Aici e, de fapt, rostul generației de 40 de ani. Am înțeles, luăm un moment de publicitate și ne reîntoarcem imediat alături de Mihai Răzvan Ungureanu, președintele Forței Civice, parte a Alianței România Dreaptă. Publicitate. Am revenit după momentul de publicitate, l-am alături de mine pe Mihai Răzvan Ungureanu și sunt foarte curios să aflu de la dumneavoastră cum putem să le explicăm oamenilor cât de important este să alegem oameni și nu sigle. Pentru că am avut pe parcursul mai multor emisiuni discuții cu diferiți reprezentanți ai partidelor politice și mai toți sunt de acord că totuși până la urmă, chiar dacă unii sunt în avantaj, alții în dezavantaj sau invers, e important să alegem oameni și nu sigle. Da, și nu oameni care nu au făcut nimic sau care n-au dovedit nimic. Evident. Sigla este evident. Sigla este o reprezentare abstractă. Ce se ascunde în spatele ei este tot o speranță. Acum, vă spun din punctul meu de vedere cum stau lucrurile. În 78 de zile am dovedit că se poate. Pentru că aceasta este concluzia scurtă a celor 78 de zile de guvernare. Un standard de bună administrare a țării pe care guvernul ulterior, următor, nu-l poate nici cum atinge. Sare disperat în speranța că pune mâna pe ștachetă și nu poate. Acest standard de guvernare, care a fost construit pe o atitudine corporatistă față de problemele țării, este cea mai bună achiziție a politicii administrative de stat superior, de înălțime a așteptărilor și exigențelor, din ultimul timp. Dovedind că poți, și cred că este cazul meu și al echipei din care a făcut parte și doamna Boghicevici, dovedind că putem, atunci, evident, venim în fața electoratului și spunem, aceștia suntem. N-a fost un ministru vreodată pus sub vreo suspiciune de vreun fel. N-a fost un ministru care să aibă o biografie amestecând adevărul și minciuna. N-a fost un ministru care să se fi falsificat pe sine în fața cetățenilor României. N-a existat un ministru care să vă propună ceva și să nu poată face. Ultima zi a exercițiului guvernamental, în a 78-a zi, am ieșit împreună cu echipa de oameni tineri pe care o aveam alături de mine. Claudia era alături de mine atunci. Și am citit timp de o oră întreagă tot ce s-a întâmplat în 78 de zile. Ne aduc aminte că aveam gura uscată. Atunci mi-am dat seama cât de multe s-au putut face în doar 78 de zile. Pe un program de lucru absolut nebunesc. În care noaptea însemna 3 ore sau 4 ore de odihnă. În care nu exista familie, nu exista relaxare, nu exista divertisment, nimic, ci doar muncă, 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 muncă. Revelația acelei activități construiește astăzi baza încrederii pe care o punem în electoratul nostru, inclusiv aici la Arad. Acum sunteți deja adoptat de Arad și care credeți că sunt așteptările pe care le au aradenii de la dumneavoastră? Eu cred că un senator reprezintă, odată, interesele majore ale comunității, fiind complementar în activitate cu ceea ce fac și deputații,
În al doilea rând, pe seama greutății sale politice, să poată propune programele apte să ofere cetățenilor Aradului rezolvarea chestiunilor de zi cu zi, începând cu autostrada și terminând cu reabilitarea rețelelor locale, de rețelelor de infrastructură locale. Știți că avem și două pasaje care, care sunt oprite acum. Știu, și care sunt oprite pe seama incompetenței actualului guvern, care pur și simplu a tăiat finanțarea cu... Care va să zic că în mandatul dumneavoastră finanțarea a continuat, pentru că sunt mulți care spun că finanțarea, că lucrările s-au întrerupt înainte de sfârșitul mandatului. Nu, câtuși de puțin. Aceste lucrări erau finanțate, au fost finanțate în modul cel mai obiectiv și mai acoperitor cu putință. Există un comunicat al CNADR care se spune foarte clar că n-a fost oprită finanțarea. Mult după ce guvernul ungureanu a încetat să existe. Deși sunt lucrări de importanță națională, totuși vorbim deși de sunt, intrarea din zona de vest în țară, deși deși Europa occidentală. Exact. Deși toată lumea vorbește și își umple gura cu aer cald spunând cum facem, Aradul este poartă de intrare sau poartă de ieșire din România. Da, dar pentru aceasta trebuie să ai și un guvern responsabil care nu ia banii de la investiții și aruncă în măsuri populiste. Ori tamana asta se întâmplă astăzi. Să nu vă mire că pasajele sunt nefinanțate. Se întâmplă asemenea chestiuni peste tot în toată țara. Bani luați de la investiție și aruncați în mărunțișuri electorale până la urmă. Eu ca simplu alegător și alții asemenea mie, ce trebuie să facem pentru a avea în România o clasă politică serioasă, o clasă politică pe care să o văd că se luptă pentru proiecte, pentru viitor, pentru viitorul copiilor mei până la urmă, și că se și întâmplă într-o anumită măsură ceea ce promite. Știu că nu întotdeauna poți duce la bun sfârșit chiar tot ceea ce promiți. Dar într-o mare măsură cred că lucrurile ar trebui să se întâmple. În primul rând, și mă refer acum chiar la 9 decembrie, trebuie dată încredere celor care n-au făcut niciodată politică și totuși au consimțit să intre în politică pe seama ofertei de candidatură. Ar trebui să ne uităm foarte atent în biografia celor care au spus că doresc așa ceva și care fac așa ceva. Că sunt doctori, că sunt avocați, că sunt profesori, că sunt antreprenori, întreprinzători, oameni cunoscuți în mediul privat, că sunt pur și simplu oameni care au făcut administrație. Totul este să fie competent. Totul este să fie competent și mai mult decât atâta, să aibă o biografie profesională recunoscută de societate. Adică să îi se fie recunoscut meritul, implicit competența, înainte de a se arunca în politică. Altfel, nu avem de-a face decât cu un nou mediocru reciclat în politica națională. Ori nu asta ne interesează pe noi. Pasul acesta în care dăm încredere unor oameni pe care nu i-am văzut niciodată în politică este un pas foarte important. Lumea de obicei caută să vadă figuri pe care le-a mai văzut odată și e pregătită să accepte și greșelile, să ierte de multe ori, să treacă chiar cu vederea sau pur și simplu dezamăgită să nu aibă de-a face cu votul. Ori eu cred că acesta este punctul critic. Încrederea pe care o dăm oamenilor noi. Și dacă reușim să aducem, și sper din tot sufletul, oricum e un obiectiv al Alianței România Dreaptă, să aducem în Parlament oameni care nu au mai făcut politică, așa neexperimentați și verzi cum sunt, am făcut primul pas către reabilitarea Parlamentului ca instituție fundamentală a democrației. Astăzi se află foarte jos. Încrederea în Parlament este extrem de coborâtă. Așa este. Pe de altă parte, pot să spun că am ținut să subliniez să fie și competenți și dumneavoastră ați punctat foarte bine să fie recunoscuți în societate că au făcut ceva pentru comunitate, deoarece văd că foarte multe partide aruncă în lupta electorală artiști, circari, să-mi fie iertată expresia folosită la televizor. Dar ce nu se folosește la televizor, că nu vreau să ajung într-un alt subiect. Circari. Oameni care, dacă ajung în Parlament, mă tem de nivelul intelectual al viitorului Parlament. Dumneavoastră, ce părere aveți? Aici sunt două chestiuni care necesită oricum un reglaj intern pe care clasa politică trebuie să și-l asume. Din dorința de a câștiga un fotoliu
Pentru că e important să ai cât mai multe mandate, sunt aruncați în luptă. Da, pentru că totul se reduce la o filozofie banală și în același timp, din păcate, în condițiile actuale ale legii electorale, clară. Voturi. Omul înseamnă voturi. Nu te uiți ce are în cap, nu te uiți ce are în inimă, nu te uiți dacă are credință, nu te uiți dacă are biografie. Înseamnă că aduce voturi. Voturi poate să aducă oricine are la îndemână banii pentru a cumpăra acolo unde există oameni care își vând și conștiința. Poți să aduci pe cineva care nu are absolut nicio competență în materie de creație legislativă. Nu orice om, nu orice, am să vorbesc în numele breslei mele, nu orice istoric poate fi și un bun legislator. Nu orice medic poate fi și un bun legislator, un bun reprezentant al României în Parlament, al cetățenilor români în Parlament. Spun că sunt două chestiuni pe care va trebui odată să le reglăm prin asumare de către clasa politică. O nouă lege electorală. Actuala lege electorală, care este rezultatul unor experimente tot timpul dureroase, mai ales prin aritmetica redistribuirii, când numărul frustrărilor meritate este enorm. Ajunge cel de pe locul 3 și nu intră cel de pe locul 1 dacă nu are 800 de voturi împotriva 48.000, este o nebunie, într-adevăr. Exact. Când sper să ajungem la sistemul german de vot, care produce pe lângă voturile pe partide și o listă națională în care intră acei oameni de demnitate profesională, recunoscuți moral și care altminteri n-ar putea să strângă vot. Pentru că nu sunt oameni de for, nu sunt oameni de scenă, nu se ridică în meeting-uri în picioare ca să înceapă să declame. Sau sunt oameni care pur și simplu n-au promis niciodată în viața lor, au tăcut. Lista aceasta de personalități care se intre în Parlament pe seama sistemului german de vot, adoptării sistemului german de vot, este esențială. Pentru că așa dai o șansă procesului de care dumneavoastră pomeneați în speță creșterea nivelului intelectual. Și a încrederii automat. Dar dai o șansă încrederii. Și dai o șansă credibilizării profunde a democrației în România. Pentru că una este să ai un om care a intrat în pușcărie pe bun motiv și care a ieșit de acolo și a ridicat și ridică două mâini la vot și este reprezentativ pentru Parlament. Și altceva este dacă aduci un om care nu se poate apăra decât cu propriile rezultate în muncă. Asta ar fi o chestiune. Și a doua chestiune, care este o durere, pe care în partidele tradiționale o resimt. Resursa umană. În momentul în care partidele tradiționale, și asta este situația lor astăzi, încep să se strângă, să se crispeze, nu mai lasă loc neapărat oamenilor foarte valoroși. Și nu există partid spre care să nu se fi îndreptat oameni valoroși, cărora trebuie să le creezi șansa, chiar dacă asta într-un fel deranjează pe cei care au militat începând cu bidineaua și afișul noaptea pe stradă și au ajuns pe seama unei cariere politice absolut onorabile, vicepreședinți sau secretar executiv sau mai știu eu ce altceva în etajul superior de conducerea unui partid. Trebuie să dăm o șansă și în interiorul partidului celor care nu au experiență politică, dar care au experiența reprezentării și au practica profesională recunoscută în societate. Bine, imaginez pe Gigi Becali având Partidul Național Liberal sub formă de nucă și domnia sa stând cu un ciocan și bătând cu mare veselie pe acea nucă împărțind-o în două. La această oră, chiar dacă probabil mulți dintre membrii PNL evită să recunoască, deși o spun destul de deschis în ultimele emisiuni, că după 9 decembrie lucrurile se vor schimba în marea majoritate a cazurilor din PNL. Vreau să vă întreb cum vedeți acest Partid Național Liberal împărțit în două de un candidat care, mă rog, este foarte sonor și vreau să fiu elegant spunând doar atât, este foarte sonor, în care într-o parte Călin Popescu-Tăriceanu, în cealaltă parte Crin Antonescu, un PNL rupt în două, un partid istoric și el, cum spuneați, vorbeați de partide istorice. Partide tradiționale. Dar tradiționale, da. Da, nu cred că... Eu cel puțin nu pot să merg cu speculația până la a spune că Partidul Național Liberal se împarte în două.
în actuala conjunctură politică... În două tabere, sigur, în două tabere, în mai multe tabere. În actuala conjunctură politică, dacă aș merge cu un cinism politic până la capăt, probabil că aceasta ar fi de dorit, pentru că așa s-ar separa neghina de grâu. Pe de altă parte, eu sunt convins că Partidul Național Liberal, care are foarte mulți membri de valoare, pe care nu poți să-i treci cu vederea, și foarte mulți oameni corecți, nemulțumiți de ceea ce se întâmplă în vârful partidului și de oportunismul grosolan al conducerii de partid, care, iarăși, apropo, vede lumea ca fiind o sumă de voturi, nu vede calitatea, vede cantitatea. Nu cred că acești militanți ai PNL nu se vor îndrepta la un moment dat înapoi către matca din care Partidul Național Liberal provine și în care, în mod normal și logic, ar trebui să revină. Nu văd însă în clipa de față oameni care să-și asume în modul cel mai explicit și demn disponibilitatea pentru asemenea schimbare. Văd critici. Da. Domnul Călin Popescu-Tăriceanu are critici, are izbucnit critice. Și nu e singur. Da. Și Ludovic Orban a Și Ludovic avut. Orban, care a ieșit și domnia sa. Aș vrea să-i văd dincolo de cuvinte. Aș vrea să-i văd dincolo de cuvinte. Aș vrea să-i văd făcând pasul foarte hotărât. Aș vrea să-l văd pe Ludovic Orban, de exemplu, care l-a sprijinit pe Crin Antonescu altfel, ca să ia președinția partidului. Aș vrea să-l văd că pur și simplu solicită în a declarat că nici nu-i va da votul. Sau, mă rog, a insinuat a făcut că nici nu-i va da votul. A făcut o znoavă. Aș vrea să-l văd și pe el, și pe Călin Popescu-Tăriceanu, și pe alții, care sunt vocali de unii singuri. Aș vrea să-i văd ridicându-se toți la oaltă și spunând, vrem o ședință extraordinară a biroului. Probabil că după alegeri se va întâmpla acest... Probabil că după alegeri s-ar putea să întâmple orice. Exact. Pentru că în momentul în care buba coace, intervii atunci, n-aștepți ca infecția să se generalizeze. Exact. Spuneți-mi, actuala putere, credeți că ar trebui să-și asume bugetul pe anul 2013? Fără discuție. Sunt guri care spun că în mod special nu este construit bugetul pentru a nu da apă la moară opoziției, spunând că nu, nefiind bani, va fi un an mai greu decât 2012. Păi aceasta este chiar explicația, nu este o speculație. Puterea se ferește să pună în aplicare legea bugetului. Proiectul responsabilității ar trebui, proiectul legii de buget, legii bugetului, conform legislației în vigoare, ar trebui deja prezentat și discutat în Parlament. Că discuțiile pot să fie foarte lungi, adevărat, și că votul poate ajunge undeva prin februarie-martie. Amână din motiv electoral. Dar știm foarte bine cât de prost a fost gestionat banul public, ce dezastru au reușit să facă, nenorocind România cu 5, în cele 5 și aproape 6 luni de guvernare. Și știm foarte bine că în clipa de față, dacă ar prezenta așa ceva, rezultatul electoral ar fi dezastruos pentru ei. Pentru că, într-adevăr, nu mai au bani. Din păcate, pe seama noastră. Ați făcut o declarație, și e penultima întrebare din această întâlnire, ați făcut o declarație în care a spus că adversarul nostru nu e USL care se prăbușește singură, ci timpul. Da, și aceasta... Cum veți învinge timpul? Printr-o campanie foarte intensă și printr-o prezență a celor care, a căror figură înseamnă ceva, în mijlocul electoratului. Veți fi mult mai mult în mijlocul aradenilor. Evident. Voi veți asculta... Voi veni des la Arad. Apropo de adopție, adopția este reciprocă. Aradul mă adoptă pe mine. Asta e important pentru oamenii care Eu adopt aradenii în sufletul meu, spunându-le că au în mine nu doar un suporter, ci, în primul rând, un arădean, ca român, și în al doilea rând să, evident, dând o mână de ajutor tuturor celor care, acolo unde poziția este amenințată de o prezență consistentă uselistă, pot să le fiu de folos. Acum, cred eu că dovada că sunteți puțin arădean ați dat-o și în calitate de prim-ministru atunci când miniștrii care erau și secretarii de stat care lucrau în guvernul dumneavoastră au beneficiat de proiectele importante derulate pe raza județului Arad. Și o ultimă chestiune e o întrebare care vreau să meargă la sufletul dumneavoastră. Simplu și la sentiment, cum îi spun eu. Ce simțiți pentru România și pentru români în acest moment? O nevoie enormă de acțiune. Nu am să transform niciodată sentimentul pe care l-am față de țara mea în compasiune.
pentru că nu despre asta este vorba. Iubirea pe care o am față de țară și față de toți cei care o locuiesc trebuie transformată în acțiune. Răul trebuie oprit. Asta simt, nevoia de acțiune. Nevoia de acțiune cu Mihai Răzvan Ungureanu, președintele Forței Civice, parte a Alianței România Dreaptă. Sigur că mai erau multe întrebări de adresat, cu siguranță că o să ne mai întâlnim pe parcursul acestei perioade. Vreau să vă întreb, de exemplu, ce părere au membrii Forței Civice, membrii de dreapta, despre monarhie, dar într-o altă emisiune, probabil nu acum. Și sunt multe întrebări pe care le-am primit de la dumneavoastră și vă promit că o să îi le adresez domnului Mihai Răzvan Ungureanu. Până mâine, rămâneți alături de Televiziunea Arad, urmează știrile Televiziunea Arad, iar pe Baricada TV, emisiunea Nașu cu Radu Moraru. La revedere!